Dai. Amândoi. Așa. Două. Mai spate un pic. Mai spate. Daniel! Daniel, e pentru tine! Dai. Amândoi. Așa, dai. Amândoi. Nu amândoi odată. 1, 2. Da. Așa. Daniel! Bravo, 1, 2. Daniel, și face cu el la pizza. Din nou, faci mai repede. There you go. Get him. One more. Couple more. Good. Come on, mai. Așa. 5, 6, 7, 8. Mai faci. Hai. Dai în el. 1, 2, repede. Repede. Bum. 1, 2,